Vă salut, prieteni! Bine ați revenit la o nouă reacție. Inteligența artificială prinde din ce în ce mai multe puteri. Vedem asta peste tot, aproape în toate domeniile, dar mai nou în special în muzică. Probabil că mulți dintre voi ați auzit deja de fenomenul Lolita Cercel. Reprezintă prima artistă virtuală din România creată integral cu ajutorul inteligenței artificiale, devenind virală la începutul anului 2026. Proiectul a fost lansat de un designer vizual din Bacău, cunoscut sub pseudonimul Tom. Acesta scrie versurile în timp ce inteligența artificială generează vocea, muzica și clipurile video pe baza indicațiilor sale. Muzica este o fuziune între nostalgia balcanică cu influențe din cultura romă și sunete de vioară tradițională și accente instrumentale moderne. Lolita a strâns milioane de vizualizări pe TikTok și YouTube, atingând peste 300.000 de ascultători lunari pe Spotify într-un timp record. Succesul a stârnit o revoltă în industria muzicală autohtonă. Artiștii reali acuză proiectul de concurență neloială, în timp ce unii activiști critică utilizarea identității culturale rome într-un format sintetic. Mie nu prea îmi place Lolita Cercel, acest nou fenomen. Am ascultat piesa de câteva ori, dar nu mă atrage. În schimb, mi-a atras atenția Dani Grigu. Este un DJ producător muzical român care integrează tot mai mult inteligența artificială în procesul său creativ pentru a genera sunete noi, versuri și vizualizări. Fuziune folclor modern, utilizează inteligența artificială pentru a crea piese care îmbină elementele tradiționale românești cu ritmuri moderne, deep house, oriental, slap house. Pe canalul său de YouTube, artistul publică frecvent piese cu voci și instrumente care par optimizate sau generate prin tehnologii precum sună AI, oferind o estetică digitală modernă. Multe dintre lansările sale recente, exemplu Anii trec cu Ana sau Omule cu Ela, folosesc tehnici de procesare a vocii și vizualizări generate artificial pentru a menține un flux constant de lansări. V-am dat acum așa în mare câteva informații despre ce e vorba, despre, nu știu cum să le numim, creator de muzică, hai să le spunem creator de muzică așa, cu un semn de întrebare, atât Dani Grigu cât și Lolita Cercel. Se pare că inteligența artificială o să ne pună mult de furcă în multe domenii și în special în domeniul cultural. N-am crezut că va evolua atât de mult această tehnologie, dar iată-ne ajunși aici. Mie mi-a atras atenția două dintre piesele lui Dani Grigu. Să spunem așa că nu știm dacă ăsta este numele lui real, generic așa ar fi. Balada dorului, la care vom reacționa, și ulterior Cine-mi dorește binele, tot el, dar cu Ela. Cu Ela și este la Balada dorului. Mi-a atras atenția aceste două piese pentru că mi-au intrat pur și simplu în playlist-ul YouTube-ului și ascultând de mai multe ori se observă aici colo că e făcut cu inteligența artificială. M-am interesat pe net să văd dacă într-adevăr așa este, ca să nu dau informații neadevărate, ceea ce am și făcut. Informațiile pe care vi le-am dat mai înainte le-am citit de pe internet, informații oficiale, ca să nu spun prostii. Și vreau să reacționăm, nu știu dacă să vă recomand
Să vă arăt ce mi-a tras mie atenția, aceste două piese muzicale. Mie îmi place cum sună. Într-adevăr, nu e ok pentru artiștii reali care într-adevăr lucrează foarte mult. Să scoate o piesă, să muncească, dar tehnologia acum noi nu mai putem opri. Și va trebui să o integrăm în viața noastră de zi cu zi, așa cum e. Până unde va merge, nu știu, vom vedea. Haideți să ascultăm Balada Dorului, să ascultați și voi și nu uitați să vă abonați, să comentați și să spuneți voi ce părere aveți despre muzica folosită cu inteligența artificială. Dorule, oftat și jale, îmi faci zilele amare. Ziua tac, noaptea mă frâng, sub tăcerea adânc mă strâng. Dorule, frate amar, m-ai lăsat singuri pe jar. Inima-mi bate tare, am rămas fără răbdare. Dorule, cu vraja ta îmi faci viața grea. Nopțile nu le mai dor, m-ai făcut din om neom. Dorule, cu vraja ta îmi faci viața grea. Nopțile nu le mai dor, m-ai făcut din om neom. E bună piesa, e bună și instrumentalul e foarte bun. Mie îmi pare rău, într-un fel, pentru că mă gândesc la cei artiști reali, da, umani, care muncesc să scoată o asemenea piesă foarte mult, dar e bună și să-i spun că nu e bună, e bună. Îmi place. Dorule, de ce mai vii, dacă tot nu vrei să fii? Mă ții viu, dar fără rost, umbra omului ce am fost. Dorule, dai știi cât dor pașii mei când nu mai vor. Fă-mă pom sau fă-mă vânt, greu e dorul pe pământ. Dorule, cu vraja ta îmi faci viața grea. Nopțile nu le mai dor, m-ai făcut din om neom. Dorule, cu vraja ta îmi faci viața grea. Nopțile nu le mai dor, m-ai făcut din om neom. Deci, rămâi șocat. Deci rămâi șocat. Vocea lor pare atât de reală. E ireal. Deci nu o să mai știm să deosebim o muzică făcută de oameni reali și de inteligență artificială. Și asta doar de la un timp încoace. Dar odată ce tehnologia va avansa, o să ne fie extrem, extrem de greu să mai deosebim real de artificial. Deci va fi
E ireal ce se întâmplă în toate domeniile cu inteligența artificială. De sună bine, nu, ce poți să spui? Acum trecem la Era, la a doua piesă. Da. Acum vom fi reacționa la a doua piesă, numai să pot să dau click. Bun, a doua piesă se numește Cine îmi dorește binele. Să-mi pun ustensilele, să-mi scrieți în comentarii ce părere aveți. Dacă și voi ascultați. N-am uitat-o niciodată. Am notat pe o coală de hârtie oamenii răi, plini de lăcomie. Nu mai cred în vorbe goale, nici în zâmbete formale. Sinceritatea e tragedie, oamenii au nostalgie. Cine-mi dorește binele, îi pot număra pe degete, pe degetele de la o mână. Of, în lume-i multă ură. Cine-mi dorește binele, îi pot număra pe degete, pe degetele de la o mână. Of, în lume-i multă ură. Ritmul e bun, ritmul piesei și bine, și versurile e cu dușmănie, cine îmi dorește binele, pot număra pe degete. Dar dacă treci peste versurile astea, ritmul e unul bun așa. Și mi-au tot intrat în playlist-ul de YouTube, că vreau că nu vreau, îl ascult de cele mai multe ori și o ajuns să-mi placă. Ceartă frate cu frate, fiecare vrea să aibă parte. Lumea era și tot mai seacă, oare cât pământul ne mai rabdă? Am văzut destule fețe, toți cu vorbe înțelepte. Mulți pozează-n sfinți pe net, dar nu fac nimic corect. Cine-mi dorește binele, îi pot număra pe degete, pe degetele de la o mână. Of, în lume-i multă ură. Cine-mi dorește binele, îi pot număra pe degete, pe degetele de la o mână. Of, în lume-i multă ură. Da. Dacă vreți să le ascultați, le puteți găsi aceste piese pe YouTube. Dani Grigu, Fetela, Cine-mi dorește binele. Sunt piese drăguțe, generate cu inteligența artificială. Da, va fi o mare provocare pentru artiștii reali, această nouă tehnologie. Asta este, ne adaptăm vremurilor și nu avem ce face, mergem mai departe. Aici eu cred că
fiecare stat în parte ar trebui să facă la nivel guvernamental ceva, poate la un moment dat, dacă va merge prea departe, se va merge prea departe cu inteligența artificială. Pentru că noi, oamenii simpli, nu putem controla ceea ce se întâmplă la nivel global. Bun, atât pentru astăzi. O să revenim la Eurovision. Abonează-te acestui canal, dă un like și scrie-mi în comentarii tu ce părere ai de că este folosită inteligența artificială în muzică și în artă în general. Numai de bine!